La grila de start s-au aliniat 38 de mașini clasice, adevărate comori pentru colecționari. Bijuteriile pe patru roți aparțin unor oameni de afaceri și politicieni și sunt conduse de proprietari. Perute de fizion? Nu, pas ici. Les jours précédents un peu plus, mais sur la Hongrie, c'était très calme, très plat. C'est une Porsche 914 6 cylindres, une de 1970. C'est une Porsche 356 des années 64. Une voiture un peu préparée pour faire les rallyes de ce type-ci. Orădenii au fost încântați de mașinile de colecție. Este chiar pasionant ceea ce vedem aici. Foarte fain. Îmi plac foarte mult mașinile vechi, în special dacă sunt restaurate și puse la punct. Competiția reprezintă o variantă modernă a raliului Liege-Sofia-Liege, organizat inițial între 1961 și 1964. În total, participanții au de parcurs 2800 de kilometri în doar 7 zile, timp în care traversează Belgia, Germania, Austria, Ungaria și România. Modificarea de traseu a survenit datorită faptului că au considerat România ca un punct de atracție mult mai important față de Bulgaria. Va fi, practic, și o promovare pentru noi. Mașinile de colecție vor ajunge la București în 28 august și vor fi expuse în parcarea hotelului Hilton. La finalul aventurii, autoturismele vor fi trimise înapoi pe trailere, iar șoferii se vor întoarce în Belgia cu avionul.